Dragi prieteni, eu sunt Lucian și vă salut de la Paris. Am stat și m-am uitat un pic la clipurile pe care le-am mai făcut și am văzut că acolo v-am făcut multe promisiuni, că o să vă mai arăt una alta. Iar voi m-ați susținut, așa cum v-am cerut. Bine, acum la început mai mult prieteni, familie, dar aștept susținere de la toată lumea. Cred că e de datoria mea să îmi țin promisiunea și să continui seria clipurilor acestora. Mai ales că sunt multe locuri pe care vreau să vi le arăt. Iar astăzi vreau să vă duc în locul de unde, după părerea mea, este cea mai bună priveliște asupra orașului. Aștept și părerea voastră să-mi spuneți dacă este sau nu. Așa că să nu mai stăm la vorbă și să-i dăm drumul. Ce zi frumoasă de toamnă, 30 de grade în Paris. S-au dus căldurile, s-au mai dus și din turiști și asta e perioada în care îmi place mult Parisul. Locul de care vă vorbeam este chiar aici. Voilà. Turnul Montparnasse. Are 59 de etaje și e cel mai înalt zgârie nord din Paris. Am avut mult timp impresia că e cea mai înaltă clădire din Paris, dar se pare că e doar cel mai înalt zgârie nord, turnul de Eiffel fiind mai înalt. Fete frumoase și oameni care se relaxează și turiști, pardon. Așa, turnul Montparnasse, aflat în sudul Parisului, lângă gara Montparnasse, este construit în 1973, are 210 metri înălțime. După părerea mea, ca arhitectură destul de urât, nu prea pică așa bine în Paris și multă lume zice asta, însă de sus, de acolo, se vede foarte, foarte bine tot Parisul. Sunt două posibilități de urcare și o să le facem pe amândouă astăzi. Prima, cea clasică, de urcat la observator pe acoperiș, costă 21 de euro să urci, bilet pentru adult. Iar a doua, pe care o să încercăm chiar acum, există un restaurant la etajul 56, deci puțin mai jos decât acoperișul, care are o vedere superbă și pentru care urcarea este gratis, urmând să consum ceva acolo. Prețurile sunt destul de ridicate, deci ca să iei cina, cred că 80-100 de euro de persoană, o să ne uităm pe meniu. Dar poți să vii între prânz și cină și poți să stai să bei o cafea sau un pahar de vin și nu mai plătești 21 de euro ca să urci. Pentru că, în general, la ora cinei, aici în Franța, nu prea te primesc dacă vrei doar să bei ceva, vrei să și mănânci. Hai să vedem cum urcăm. Dacă n-am menționat deja, restaurantul se numește Ciel de Paris, etajul 56. Hai că am intrat, e un control aici, deci aveți grijă dacă veniți cu arme, droguri, străzi, armele, drogurile, străzile. Deci e un lift separat pentru restaurant. Din ce se laudă ăștia aici în turn, au cele mai rapide lifturi din Europa. Deci o să și cronometrez când intrăm acum. Plecat etajul 56. Bonjour. Oui. C'est pour boire un verre, s'il vous plaît. Bonjour. Na priveliște. Mersi beaucoup.
Slovenici. Nu cred că mai vezi asta pe undeva în Paris. Așa, Parisul o să vin mai arăt eu de sus, că se vede mai bine, cred. Și poate prinde și un apus. Acum mergem la masă. Deci un pahar de șampanie. O să iau un pahar de vin roșu. Știu că v-am obișnuit cu degustările, deserturile și am zis că mai bine mănânc aici ceva bun decât sus acolo. Cine știe, nu mă lasă, trebuie să mai umblu să cumpăr. Așa că o să optez pentru un pahar de vin roșu, o medoc și un milföi. În ce țin minte e un fel de cremișnit. Să vedem. Oui, une millefeuille vanille abricot, s'il vous plaît. Vanille abricot? Oui. Merci. Nu mă mai satur de priveliștea asta. Sincer, ca să vă zic, unul din locurile mele preferate unde îmi place să vin e la restaurant. Îmi place să stau, să fiu servit cu lucruri bune, să fiu relaxat, de-aia mă uit mereu la recenzii. Și cred că e și o chestie din copilărie, că atunci când eram mic, tata ne scotea super des la restaurant și cred că e o amintire frumoasă. Așa, și ceea ce e particular la Franța e că poți să ceri apă de la robinet normal, dar ți aduce gratis. Toți sunt obligați să-ți dea apă. În orice fel de local ai fi, ceri apă, ți se dă apă gratis. Așa, deci prăjitura se numește millefeuille, care înseamnă 1000 de foi. Ea de obicei e doar cu cremă de vanilie, dar asta este și cu caise și rozmarin. Nu știu, cred că e... astea mici pe aici sunt rozmarin. Hai să încercăm. Viață. Super bună. Așa o căpșunică. Mai departe eu o să plătesc aici 13 plus 15, 28 de euro. După o să cobor și avem rezervare la 19:30 sus. De acolo o să vă arăt Parisul mai în detaliu, o să vă arăt fiecare loc și o să avem și un apus de soare. Iar după cum se văd norii ăștia, s-ar putea să fie unul foarte frumos. Silencio para encontrar el camino y para que llorar porque sin alguna pena suena y para que sufrir porque sin alguna pena suena la violencia.
Așa, se pare că avem un etaj acoperit de unde se vede totul. Aici e cimitirul Montparnasse, unde se află Constantin Brăcuș, Emil Cioran. O să încerc să vin mai arăt și de sus. O mică chestie unde poți să mănânci. De acolo ți iei bilete, dar eu aveam deja bilet și am trecut. Și hai de sus de tot, că de-aia am venit. Ce e plasa asta, fratele meu? Aha, să nu urcăm acolo, da. Niște macarale tare ciudate. Cred că sunt pentru spălat geamurile. Vede? Și eu, uite acoperișul. Iubesc Parisul. Așa, am montat camera cu zoom. Ia vede zoom aici, hap. Aici avem cimitirul Montparnasse, unde se află, cum v-am zis, Brâncuș, Emil Cioran, Dalida. Este, cred că al doilea cel mai celebru cimitir din Paris după Père Lachaise, unde sunt mult mai multe personalități. Acolo avem Panteonul, un loc unde se mormântează persoanele foarte importante. Seamănă cu Panteonul din Roma și alte clădiri în forma asta. Aici este celebra catedrală Notre-Dame, care a ars în 2019 și e încă în construcție. Se pare că la sfârșitul anului o să-i pună din nou săgeata aia pe care o avea și la sfârșitul anului viitor o să fie gata reconstrucție. Ăsta, dacă nu mă înșel, stai că nu-mi dau seama, e Primăria Parisului. Primăria Parisului. Uite cum facem turul Parisului dintr-un singur loc. Aici e Catedrala Saint-Sulpice, foarte cunoscută, iar la subsolul ei este o biserică românească. Așa, să mai dăm zoom out să mai vedeți așa peisajul. Muzeul Louvre. Și cumva fix lângă el trebuie să fie și Sena. Ok. Mai departe în spate celebra Catedrală Sacré-Cœur. Și am văzut că cel mai înalt punct din Paris ar fi în Montmartre. Acum nu știu dacă e mai sus ca aici sau e măsurat doar la nivelul solului. Și în spatele ei, dacă vă uitați mai bine, este Stade de France. Cel mai mare stadionul echipei naționale. Să vedem ce mai detectăm pe aici. Ia uitați ce tare se vede bulevardul ăsta. Cam întuneric, că nu mai bate lumina pe el. Avem Grand Palais, o clădire unde se țin expoziții, care e renovare acum. Și aici avem Petit Palais, pe care Pont Alexandre III, podul Alexandre III, dedicat țarului Rusiei. Și continui pe aici, e un loc unde poți să stai pe iarbă frumos. Și aici avem Palatul Invalizilor, unde este mormântat domnul Napoleon. Aici începe Champ de Mars, care este un loc, o pajiște imensă. Și aici avem turnul Eiffel, turnul Eiffel.
Și în spatele lui La Défense, cartierul de clădiri. Se pare că pentru o lungă distanță, pentru o lungă perioadă, turnul ăsta a fost cel mai mare din Franța, dar turnul Montparnasse mă refer, dar ăsta a devenit mai înalt ca el. Foarte interesant e, dar din Paris, în Paris pur și simplu, ăsta pe care stăm e cel mai înalt zgârienor. Și hai să vedem dacă prindem oameni sus acolo, ia să vedem. Nu-mi dau seama, nu prea văd. Bate și soarele aiurea. Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, uite-l. Oameni, se văd oameni! Se văd, ce tare! Ia! Aici nu văd oameni. Aha! Aici avem linia 6 a metroului. Ia uitați metroul cum trece. Interesant. O linie aeriană, care cred că e cea mai frumoasă din Paris. Și se duce așa până intră iar în subteran. Și trebuie să ajungă la Arcul de Triunf. Am depistat arcul. Ia uitați-l. Arcul de Triunf, unde am fost. E prea bine. Ne-am urcat sus acolo. Arcul de Triunf în Paris. Este obeliscul egiptean din Place de la Concorde, care tocmai a fost renovat și e într-o stare foarte bună. Și aici pare că au pus o scenă, ceva de concert, habar n-am. Cred că am făcut turul, dar am mai depistat acolo un monument important. Hap, asta este opera din Paris, care acum este în renovare pentru Jocurile Olimpice. Mai departe, eu o să stau aici și aștept apusul de soare, care se anunță foarte interesant. Bate vântul părul și îl arăt imediat. Soarele a ajuns la orizont și să vedem cum se vede apusul ăsta. Multă lume pe aici, eu. Uitați frumusețe de cer. Ultima bucățică de soare. Dispare, dispare! Gata. Și stați să vedeți că se mai schimbă culorile. Se fac și mai roșii. Toată lumea se uită. Cum să nu te uiți? Super! Culori. Vezi că e pictat. Unic. Vă dați seama că niciodată nu o să mai fie un apus de soare la fel aici. De fapt, nicăieri. Totul este unic. Trăiți clipa. Bucurați-vă de fiecare clipă. Iar acum ultimul challenge, să se aprindă turnul Eiffel și la ora fixă îl vedem sclipind. Fiți atenți!
fiecare oră fixă scripește așa. Interesant, nu? Cel mai cunoscut monument din lume. Aici, fix în fața noastră. Dacă îl mișc un pic, mă bagă în cadrul altcineva. Multă lume aici. Uitați culoarea la cer. Ce frumos s-au făcut bulevardele. Restul orașului. Prietenașilor, cam ăsta a fost turnul Montparnasse. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați o apreciere și ne mai vedem. Eu sunt Lucian și de aici, de la Paris, v-am pupat.